Shalom și bine ai revenit în Israel! Biserica din fața dumneavoastră marchează începutul separării dintre iudaism și creștinism, făcând-o una dintre cele mai importante biserici sau locuri din Israel. Când oamenii se gândesc la Isus, se gândesc la Betlehem, Nazaret sau Ierusalim. Nimeni nu se gândește la Jaffa și din motive întemeiate. Nu există mențiuni în Noul Testament că Isus a vizitat Jaffa. Dar de ce eu cred că aceasta este una dintre cele mai importante biserici din lume, deși nu are nimic de a face cu Isus? Pe scurt, pentru că deși nu are nimic de a face cu viața lui Isus, evenimentele care se întâmplă aici sunt definitorii pentru creștinism. Sunt Alina Tomer, ghidul tău în Israel, și astăzi vom vorbi despre momentul separării dintre iudaism și creștinism. Dacă ești gata, hai să începem! Am spus-o de multe ori în videoclipurile mele. Isus era evreu, discipolii erau evrei și el a vorbit evreilor. Mai am două lucruri de adăugat. 1. A ales să locuiască în zona evrească din Capernaum, deși s-ar fi putut muta cu ușurință de partea cealaltă a Iordanului, unde pentru el ar fi fost mai sigur. Și 2. A fost judecat de romani în Ierusalim ca rege al iudeilor, nu regele tuturor națiunilor și tuturor popoarelor. Nicăieri în Evanghelie Isus nu anunță că intenționează să creeze o nouă religie. Abia după ce Isus s-a înălțat la cer, urmașii lui deschid porțile non-evreilor, iar omul care a fost responsabil de aceasta a fost Petru. Episodul îl găsim în Faptele Apostolilor, capitolul 10. Petru, unul dintre cei mai importanți apostoli, este găzduit în casa lui Simon Tăbăcarul din Jaffa. El urcă pe acoperiș ca să se roage și adoarme. Petru are apoi o viziune cu o pânză mare care conține tot felul de animale și păsări coborând din ceruri. O voce îl strigă și îi spune să o moare și să mănânce, dar el refuză spunând carnea este necurată, adică necoșer și astfel interzis evreilor. Vocea îi răspunde, ceea ce a curățit Dumnezeu să nu numești necurat. Faptele Apostolilor 10:15. Potrivit tradiției catolice, impunătoarea biserică Sfântul Petru este situată pe locul unde Petru a avut viziunea. Potrivit tradiției ortodoxe, biserica Sfântul Gheorghe, unde este părintele nostru Gerasim, acolo este locul cu pricina. Însă, orice turist care vizitează Jaffa vine lângă farul din port și vede porticul cu inscripția Casa lui Simon Tăbăcaru. Ce este important este că Jaffa de astăzi este Iope din Biblie și, bineînțeles, faptul că Petru a avut această viziune aici și semnificația ei. Mai târziu, în același capitol, el ajunge în Cezarea, unde îl botează pe Corneliu, primul neevreu care s-a convertit la creștinism. Viziunea lui Petru și convertirea lui Cornelius la creștinism sunt primii doi pași într-un lung proces de deconectare al creștinismului de iudaism. Dar să începem cu începutul. Petru era un pescar evreu din satul Betsaida, situat în capul nordic al Mării Galileea. Toți apostolii lui Isus provin din acea zonă. Numele lui evreiesc era Shimon. Isus i-a dat numele de stâncă, așa cum erau atunci la Banias. Piatra sau stânca este Chifa în aramaică și Petros în limba gheacă, de unde și numele de Petru. Crucea situată sus pe fațada bisericii este așezată pe o bucată de stâncă care a fost adusă direct de la Banias atunci când s-a construit biserica. La Banias este locul unde Isus îi spune lui Petru, tu ești Petru și pe această piatră voi zidi biserica mea. Evanghelia după Matei, capitolul 16, versetul 18, interpretată diferit de către dogmatica creștină. Petru este cel care începe separarea dintre iudaism și creștinism. Iudaismul este o religie bazată pe reguli. Sunt reguli cu privire la ce ai voie să mănânci, cum să prepari mâncarea, cum să sacrifici animalul și toate aceste reguli se numesc cașrut. Iar viziunea pe care o are Petru aici îl face să respingă aceste reguli. Ca să fie și mai clar impactul acestei viziuni, Petru continuă în același capitol cu convertirea unui non-evreu la creștinism. Procesul de separare dintre iudaism și creștinism a fost treptat și a fost nevoie de 300 de ani pentru a fi complet despărțite. În urma viziunii cu animalele apare o altă problemă crucială, circumcizia. Petru a spus că bărbații nu trebuie să fie supuși tăierii împrejur pentru a fi urmașii lui Isus. De data aceasta, justificarea nu a venit sub forma unei viziuni, ci din pretenția că Dumnezeu l-a binecuvântat pe Avram înainte de a porunci ca fiecare bărbat să fie tăiat împrejur. Acesta a fost un lucru foarte important, pentru că grecii și romanii considerau circumcizia un păcat împotriva corpului, o mutilare. Și dacă spui cuiva vrei să fii urmașul lui Isus minunat, mai întâi trebuie să stai o bucată din... În mod clar, asta ar fi descurajat pe mulți. Așadar, am aflat din Noul Testament că Petru a abolit nevoia ca adepții lui Isus să fie evrei, să mănânce cașer și să fie circumciși.
Dar aceasta a fost doar începutul. La începutul secolului al II-lea, după ce Noul Testament a fost considerat complet și sigilat, avem primele dovezi ale creștinilor sărbătorind duminica și nu sâmbăta ca zi de odihnă. Despărțirea a fost complet finalizată abia la începutul secolului IV, la Conciliul de la Nicea, în Turcia modernă de astăzi, unde s-a decis în cele din urmă că datele Pesahului și Paștele să fie separate. Paștele urma să fie sărbătorit în prima duminică după prima lună plină, care ar avea loc după equinocțiul de primăvară, atunci când ziua este egală cu noaptea. Până atunci, Paștele creștin a fost sărbătorit odată cu Pesahul iudaic. Acesta a fost și momentul în care creștinismul a devenit o religie legală în Imperiul Roman. Atâta timp cât era ilegală, era mult mai sigur pentru mulți creștini să se prezinte ca o sectă evrească. Dar odată creștinismul a intrat în legalitate și apoi devenit religie de stat, s-a distanțat și mai mult de iudaism. Pe repede înainte, până în zilele noastre, după 2000 de ani, există o mulțime de creștini care nici măcar nu știu că Isus era evreu sau neagă în totalitate apartenența lui la credința iudaică. Vă las aici link cu analiză făcută dintr-o perspectivă biblică la întrebarea dacă Isus a fost evreu sau nu. Din punct de vedere al comunității evreiești, toți cei care l-au urmat pe Isus de la mijlocul secolului I, deci de la aproximativ o generație după ce Isus a fost crucificat, nu erau considerați evrei, fie că erau evrei, fie că erau neevrei. Biserica Sfântul Petru este deosebită deoarece altarul este orientat spre vest, respectiv spre Roma. Conform credinței catolice, evreul Petru a ajuns papă înscăunat la Roma. Această convingere nu e susținută și de către altă ramură a bisericii protestanți și, bineînțeles, nici de către creștinii ortodoxi. Biserica Sfântul Petru a fost construită și distrusă de mai multe ori, iar cea mai mare parte a clădirii de astăzi datează din 1894. Construcția a fost finanțată de Casa Spaniei, motiv pentru care avem un stil arhitectural spaniol. Vinsă că această poveste din spatele bisericii, respectiv separarea iudaismului de creștinism, este cu adevărat interesantă, dar de asemenea merită să ne amintim că acesta a fost doar punctul de început pentru o separare majoră între iudaism și creștinism și că lucrurile au evoluat în timp pentru ambele religii. Au urmat mai multe dezbinări, iar cele mai cunoscute sunt cele dintre catolici și ortodoxi. În 1054, Marea Schismă, care a împărțit creștinismul în Biserica Catolică cu centrul la Roma și Biserica Ortodoxă cu centrul la Constantinopol, astăzi Istanbul, fiecare continuând să evolueze separat. Această divizare istorică a avut un impact profund asupra culturii, politicii, identității religioase în Europa și Orientul Mijlociu. Apoi, în secolul XVI, reforma protestantă între catolici și protestant, inițiată de Martin Luther, care a dat naștere unor noi direcții religioase, cum ar fi luteranismul, calvinismul și anglicanismul. Același lucru este valabil și pentru evrei. Cu Biblia orală sau caraiții, controversa maimonidiană, mișcarea hasidică și cei care se opun acestei mișcări și uită așa. Când privești înapoi, pare că drumul urmat a fost clar, inevitabil și bine conturat, dar în realitate fiecare călătorie este presărată cu răscruci, obstacole și alegeri care la momentul respectiv nu au avut nicio garanție de reușită. Fiecare dintre aceste răscruci este un punct de cotitură care a transformat calea aparent dreaptă într-o poveste unică și neprețuită. Israelul este o țară cu o istorie extrem de bogată și diversă, plină de situri arheologic, tradiții unice și o complexitate modernă fascinantă. Fiecare piatră, fiecare stradă, fiecare monument are o poveste de spus, dar multe dintre acestea nu sunt evidente fără contextul potrivit. Prin urmare, stați aproape, mai avem lucruri extraordinare de văzut împreună. Vă las turul complet de Jaffa aici, iar în primul comentariu formularul unde poți să lași sugestiile și propunerile tale. V-am pupat și ne vedem la următorul videoclip. Bye, bye, bye!